Iulius Timar este directorul Colegiului Național Onisifor Ghibu din Oradea, în direct cu noi. Bună seara, domnule profesor! Bună seara, noastră și tuturor telespectatorilor noastre. Cum a fost la dumneavoastră astăzi, prima zi? După 6 luni de pregătire a fost o primă zi interesantă. Am avut peste 1700 de elevi astăzi în școală. Sincer, m-am bucurat să-i revăd în școală. Spuneți că 6 luni de pregătire? Ce ați făcut 6 luni? În primul rând ne-am pregătit, noi suntem într-un proiect de reabilitare a școlii, în care am modernizat școala și în aceste 6 luni cât copiii n-au fost la școală, noi am muncit pe reabilitarea școlii. În paralel am confecționat mobilier în așa fel încât să putem asigura distanțarea între elevi. Toți elevii au bănci de o persoană și astfel putem să asigurăm distanțarea între elevi. Stați așa, dumneavoastră ați pregătit, ați făcut mobilier nou pentru acest început de an? Cred că sunteți unicat. Cine v-a ajutat? Sau cum de-ați avut bani pentru așa ceva? Stați puțin, nu suntem unii, nu cred că suntem unicat. Eu în ultimul an și jumătate am făcut vreo 630 de bănci și acum am comandat încă vreo 100 de bănci noi. Trebuie să vă spun că probabil noi în Oradea avem un sprijin mai mare din partea comunității, administrației publice locale și în plus eu sunt oarecum într-un parteneriat foarte bun cu Asociația de Părinți care adună și fișe fiscale și astfel ne ajută în modernizarea școlii. Aha, adică aveți o fundație și oamenii pot dona bani pentru fundația dumneavoastră. Adunând fișe fiscale de la... Vă dați seama decât să dea fișele fiscale, nu știu, la ce ONG care să facă temirce lucru, aceste fișe fiscale vin pentru copiilor. Bravo, domnule director! Foarte bun exemplu. Explicați-ne și nouă, ce simțiți când îi vedeți pe profesorii, pe confrații dumneavoastră, plângându-se? Că nu se poate, că nu primesc, că nu-i ajută nimeni, că e imposibil. Ce simțiți? La ce vă gândiți? Nu pot să vă spun ce simt. Eu pot să spun că sunt un privilegiat al situației, pentru că în spatele meu sau alături de mine am un corp profesional la care, sincer, nu am nimic să le reproșez. Au fost toată vara alături de mine, le mulțumesc pentru aceasta și am colegi dedicați pentru învățământ. Deci la dumneavoastră în școală sunt bănci noi. Bănci individuale pentru toți copiii. Ați reușit? Aveți și săli atât de mari încât să-i primiți pe toți copiii din clase? Da, i-am primit pe toți copiii din clase, dar trebuie să vă spun, ca să fie clară situația, nu toți elevii au bănci noi. Toți elevii au bănci de o persoană. Un loc, de o persoană. Ok. Și aveți și spații suficient de mari ca să-i primiți pe toți. La dumneavoastră au venit azi toți copiii. Toți copiii, 19 copii sunt în online din toată școala, din 1828 de copii. Pentru că aveți o școală mare, pentru că aveți fundație, pentru că aveți părinți și cei mai buni profesori, senzațional. Vorbiți-ne despre copiii dumneavoastră. Nu, trebuie să vă mai spun ceva. În plus avem un primar excepțional care... E campanie, domnule director, ne oprim aici, este campanie electorală, exact pentru primărie, chit că primarul dumneavoastră vrea să candideze pentru altceva, ne oprim aici că nu e bine. Suntem împotriva regulilor. Vorbiți-ne despre copiii dumneavoastră, ne-ați zis că v-a plăcut să-i vedeți, că au venit astăzi toți, totul e în regulă, cum respectă regulile? Trebuie să fie jandarmi acolo, profesorii? Oare cum trebuie să spun că am creat o stare de militarie în așa fel încât să respectăm regulile și eu astăzi am fost în majoritatea sălilor de clasă și cerându-le sprijinul copiilor și le-am spus a fost foarte greu în online și pentru noi și pentru ei și atâta timp cât vom respecta cu toții regulile, cu atât vom fi mai mult față în față la școală. Se schimbă ceva în felul în care profesorii interacționează cu ei? Aveți vreo schimbare făcută? Că programa știm că nu s-a schimbat.
Este clar că va fi o schimbare, pentru că încă din start profesorul nu se mai poate plimba printre ei, nu mai poate să fie atât de aproape de ei, dar faptul că îl vede pe profesor și profesorul vede elevul în fața lui, vede mimica feței, vede dacă copilul a înțeles sau nu ceea ce a predat și se repete în anumite situații. Nu pare îi vede decât ochii, domnule director. E suficient să știți să vadă și ochii. Da, profesorul, mai ales dacă e experimentat, dar copiii, ce înțeleg ei doar din ochii profesorului? Ei, cu siguranță nu înțeleg ca și când îi vedeau toată mimica feței, dar este mult mai bine și pentru copii și pentru noi profesorii, orele față în față. Trebuie să vă spun ceva. Noi încă din prima săptămână de pandemie avem o platformă pe care ne-am desfășurat activitatea. Să știți că profesorii care și-au făcut treaba în această perioadă nu au dus o viață ușoară. Orele în online sunt de 3 ori mai grele decât orele față în față. Și le-au făcut. Bun, ultima întrebare, domnule director. Spuneți-ne, la dumneavoastră pare că totul e numai lapte și miere. Un elev, măcar unul, trebuie să fi venit și să nu fi vrut să respecte regulile. Ce ați făcut cu el? Vă întreb asta dintr-un motiv simplu. Se uită acum la noi, profesori, elevi, părinți din toată țara și cu toții vor să știe cum se face. Ce ați făcut dumneavoastră cu acel elev care a venit fără mască și a zis lăsați-mă în pace, nu există coronavirus? Nu am avut un astfel de caz. Eu trebuie să vă spun că am avut și o întâlnire cu comitetul de părinți pe care am făcut-o în curtea școlii, pe scaune frumos, cu distanțare, în așa fel încât am colaborat foarte bine cu Asociația de Părinți și le-am explicat că împreună putem să facem ceva pentru copiii lor. Mulțumim, domnule director. Ține minte, Onisifor Ghibu, Oradea. Vă mulțumim că ați fost cu noi în seara asta.